Antarctica, ai fost incredibilă, senzațională, uimitoare, dar miroase îngrozitor în jurul lor, Doamne! Noi tot timpul suntem în manevră, nu suntem doar pe pilot automat. Pot să spun că am rămas blocat în gheață 9 zile. Putem să spargem între 70 și 120 de centimetri de gheață. Dacă se întâmplă ceva cu un pasager, Ce pasmă viene. Mi-au dat viză de Antarctica. Și acum să vă spunem ce nu ne-a plăcut. Bună dimineața din paradis! Priviți cum ne-a primit în această dimineață Antarctica. Suntem pe un canal faimos pentru priveliștea pe care o oferă, destul de îngust. Navigăm printre iceberguri și nu sunt două, trei, ci o multitudine. Ultima debarcare are loc acum și suntem așa emoționați că trebuie să ne luăm la revedere de la Antarctica. E cam capricioasă vreme aici, adică vreme de iarnă. Bate vântul foarte tare, viscolea din auri, dar ne așteaptă o insulă plină de pinguini și abia aștept să îi văd pentru ultima oară. O să-mi fie dor de ei, o să-mi fie dor de toate imaginile astea ale icebergurilor plutind pe ocean. Oamenii de aici, totul, chiar, uite, mă apucă nostalgia, deși... Mai avem câteva zile de petrecut împreună. Bine, mai avem încă 2 zile și jumătate de parcurs până în Ushuaia, dar o să fim doar pe mare, doar pe pasajul Drake și nu avem de filmat mare lucru. Da, să vedem pinguinii pentru ultima oară. Poate de data asta surprindem un pinguin imperial. Ar fi magnific. Bine de mare. Cât mine aproape de mare, da. O nouă insulă ce aparține, evident, pinguinilor. De regulă, ei se retrag pe insule atunci când își construiesc cuibul, pentru că nu au nevoie de zăpadă. Trebuie să fie pietre, așa cum se întâmplă și aici, în celelalte locuri pe care le-am văzut. De aceea nu își fac cuiburi pe ghețari. Foarte haioși sunt și bineînțeles că i-am văzut înotând în apă în fața bărcilor noastre. O să ne lipsească micuții aceștia simpatici, dolofani și foarte prietenoși. Frumoasă foc imaginea lor cu ghețarii în spate. Oh, da, Antarctica, ai fost incredibilă, senzațională, uimitoare. Toate așteptările noastre au fost date peste cap, adică nici nu credeam că vom găsi atât de mulți pinguini. Gândiți-vă că am vizitat 4-5 locuri maxim în toată această expediție și peste tot am văzut pinguini, adică nu a fost loc în care ei să nu existe, chiar și printre iceberguri au înnotat. Dacă ne-a întâmpinat în prima zi cu o insulă la fel de plină de pinguini, cu o vreme bună, aș vrea să-i spun, față de cea de astăzi, și a rămas bună Antarctica într-un mod cât se poate de autentic, cu zăpadă, cu ninsoare, cu puțin ger, cât să ne amintească că suntem în luna decembrie și că suntem pe continentul alb totuși. Sunt ei simpatici, frumoși, drăgălași, dar miroase îngrozitor în jurul lor, Doamne! E o combinație între găinat și pește împuțit, pește stricat, nu știu, deci cumplit. Îi iertăm, evident, nu ne supărăm pe ei.
ok, cuiburile sunt interesante, coloniile, de observat comportamentul lor, cum interacționează unii cu alții, dar uitați-vă cum se joacă în apă, deci sunt extrem de haioși, este modalitatea lor de a se relaxa. După ce, da, se spală, după ce se hrănesc, bineînțeles, au acest mic obicei. Fabuloși! Și ascultați sunetele pe care le scot. Și am găsit o coajă de ou de pinguin. Asta înseamnă că păsările care le tot dau târcoale au reușit să prindă ceva. Era micuț, dar pentru ei, pentru pinguini, ouăle sunt cea mai mare avere. E tot ce au ei și e tot ce trebuie să facă în viață, efectiv. Să depună ouă, unul, cel puțin pe sezon, două pentru unele specii. Papa, micuților, mulțumim Antarctica pentru o experiență pe cinste. Top! Cel puțin o dată în viață trebuie să vii aici, să strângi bani, să faci tot posibilul încât să-ți propui să vii aici, cel puțin. Și dacă îți propui, cu siguranță o să se întâmple. E foarte important să-ți dorești să ajungi aici. Repet, dacă ați ratat primul vlog, anunțarea plecării în Antarctica, atunci vă mai spun încă o dată că la începutul anului acesta părea un vis imposibil, părea un vis, nu știu, pus acolo pentru pensionare sau pentru momentul în care vom strânge foarte mulți bani încât să ne permitem să ajungem aici. S-a dovedit că atunci când îți dorești ceva cu adevărat, lucrurile se întâmplă, trebuie doar să aștepți momentul potrivit. Și prinzi și curaj să dai acei bani. Absolut. Asta e și vorba, că îi dai la grămadă. Cu inima deschisă. Așadar, mulțumim Antarctica pentru cea mai complexă, cea mai frumoasă, cea mai intensă experiență trăită vreodată. Nu o să uităm zilele astea, au fost foarte, foarte pline. Pășim pentru ultima oară anul acesta, 2023, în Antarctica și mulțumim pinguinilor pentru spectacolul minunat oferit. A mai venit unul și a rămas bun. Micuțul, tocmai a ieșit din apă. Ce strălucesc penele pe el. Superb. Gata, pentru ultima oară ne dăm jos vestele de salvare, ne bucurăm că nu am căzut din zodiac, cel puțin Andreea, pentru că probabil avea foarte multe coșmaruri cu această bărcuță. Da, ne-a plăcut extraordinar de mult, super experiență, iubim Antarctica, promitem să revenim și chiar vă încurajăm, ne repetăm, știu, cel puțin eu, vă încurajez să veniți aici să vedeți cu ochii voștri această minune a lumii naturală. Acum avem parte de o surpriză, spre deosebire de vasele de croazieră clasice, unde nu ai voie să intri în pupitrul de comandă. Ei bine, aici lucrul ăsta este posibil. Și o să intrăm acum pentru a-l cunoaște pe George, care este ofițer pe această navă de expediție și bineînțeles că e român. Hai să vedem dacă e la birou. Salutare, George! Salut! Bine te-am găsit! Ce surpriză plăcută! Bine ați venit! E o mare plăcere să vă avem la bord. De cât timp lucrezi în domeniu, să spunem așa, nu neapărat pe acest vas? Am început în 2012 cariera și pe vase de croazieră expediții ca și ofițer de punte din 2017. Și acum pe Antarctica de cât timp? Antarctica am început pe 16 octombrie. Și cum ți se pare ideea asta de a merge în Antarctica, bine, de câteva ori pe an, adică tu ești parte dintre cei privilegiați? Da, ce pot spune? Diferența între noi și o navă de tip cargo sau o navă normală de pasager, noi tot timpul suntem în manevră, nu suntem doar pe pilot automat, mergem din punctul A în punctul B. Noi, operând în gheață, suntem tot timpul în manevră. Este un mediu foarte activ, suntem cu experiență în gheață, multe sezoane în general, mai ales comandantul și eu.
Și acum oferă-ne câteva informații despre acest vapor pe care ne aflăm noi. Știu că e unul nou. Vaporul a fost lansat în 2023, a fost asamblat în China, toată aparatura este de la producători internaționali și renumiți. Prima croazieră a fost în nord. Eu m-am îmbarcat pe vapor pe 22 septembrie în Islanda. A fost ultima croazieră acolo, s-a încheiat croaziera din nord. După care am plecat repositioning către Uruguay. Am făcut o lună de zile pe mare, full speed. Fără pasageri? Fără pasageri. Noi am început sezonul un pic mai devreme decât celelalte vapoare. Normal, early season este noiembrie. Noi am început pe 16 octombrie. Condițiile meteo nu sunt cele mai bune. În general, în octombrie, foarte multă gheață, ceață afară. Este mult mai complicat pentru noi ca și operatori. Care este cea mai mare provocare de care te-ai lovit lucrând pe vaste de croazieră, de expediție? Pot să spun că am rămas blocat în gheață 9 zile. Serios? Da. Pasageri? Da. În februarie 2018. Am intrat în Wendell Sea, era cât de cât ok, acolo gheața se mișcă foarte repede. Ne-am strecurat, ne-am blocat prima oară 2 zile într-un loc și am stat drifting în gheață. După care am prins iar open water și ne-am dus către destinația unde trebuia să ajungem, unde ne-am blocat pentru alte 6 zile. Am tot așteptat, a fost vreme urâtă, nu am prea avut pe unde să ieșim. Și într-un final, cu o zi înainte, unul dintre canalele din zona respectivă și într-un final, la 5 dimineața, am trecut. Și-au am lăsat spart un oamenii pic de expediția? În mare parte, da. Dar tot am oferit, cât am fost blocați în gheață, tot am oferit. Landing-uri pe gheață, când a fost vremea bună, am lansat zodiace, s-au plimbat, s-au făcut croaziere, dar nu landing-uri. Zona în care trebuia să ajungem este, de fapt, o colonie de emperor penguin și de asta. Vremea poate să fie din cauza vânturilor catabatice. De exemplu, suntem acum aici, în acest loc, mai ales dacă sunt munți, poate să fie calm și dintr-o dată 80-100 de noduri vânt. Deci trebuie să fim gata pentru operare în caz de urgență și... Dar aceste vase sunt special proiectate pentru gheață, nu? Da, noi avem Polar Class 6, putem să spargem între 70 și 120 de centimetri de gheață de prim an. Nu e ca un vas de croazieră normal. Nu. E ceva mai special, mai deosebit. Nu este ca un vapor vechi în care trebuie să manevrăm tot timpul din consola centrală. Putem să ajungem într-un loc, punem în dynamic positioning și ne ținem poziție cu acuratețe până la 10 cm. Pe românește spus, are pilot automat de ultimă generație, nu? Da. Bine, tot noi îl controlăm, adică dacă văd că se schimbă vântul, trebuie să iau să întorc vaporul, să-l pun în vânt. Dar în același rând trebuie să avem grijă și de zodiace, pentru că în caz de se deteriorează vremea, tot timpul trebuie să le oferim un bord sub vânt. Da, e un job foarte complex și greu, nu e deloc ușor, cu siguranță. Eu aș spune că este un job foarte plăcut, este activ. De asta suntem aici majoritatea, pentru că suntem oameni activi și nu avem timp să ne plictisim. Da, e foarte important, pentru că tu, de exemplu, ești plecat de acasă cât timp pe an? Pe an. Ai familia în România, presupun, nu? Da. Unde? În Constanța. Îi salutăm pe această cale pe cei de acasă. De la capătul lumii, de aici, din Antarctica. Antarctica, da. Cam 8 luni pe an, depinde. Câteodată ne schimbă de la un vapor la celălalt, depinde și ce nevoie avem acasă, putem să ne înțelegem că compania nu este... În mod normal, suntem 3 luni on-off. Spune-ne și nouă, cum e cu pasajul Drake? De ce e atât de periculos? Aș spune că nu este chiar periculos. Am auzit foarte multe versiuni și am văzut și sunt vapoare care au avut incidente, într-adevăr, le puteți găsi oriunde acum pe internet. Noi nu am fost implicați în niciun incident similar, tot timpul avem surse aprobate meteorologice pe care le urmărim. Dacă noi studiem și mai ales în
școală în România, se studiază și meteorologia. Tot timpul urmărim sistemele de joasă presiune, cum se deplasează, nu numai aceste programe online care sunt libere, avem și de la companie programe aprobate, certificate pe care noi le putem folosi. Trebuie să știi să faci un crossing pe Drake. Sistemele vin unul după celălalt, sunt doar mici intervale între ele unde se poate trece. Cum a fost și cazul nostru, am avut de așteptat aproximativ o zi până s-a îmbunătățit vremea, pentru că a fost furtună în zona asta respectiv. Da, au fost și cazuri în care vapoarele au avut incidente și medicale, au trebuit să întoarcă și să întorce un vapor cu, indiferent de mărime, în 10 metri, 8, 9, 10 metri valuri. Nu este chiar plăcut pentru nimeni. Dar, de exemplu, acum, uite, dacă se întâmplă ceva cu un pasager, vine un elicopter? În Antarctica există aici, în perioada asta, aș putea spune că există o bază, se zice Frey Station. Ei au charter flight-uri către Ushuaia. Dacă au valabil charter flight acum, se poate pleca către Ushuaia cu un charter flight. Cu puțin noroc, pentru că este singura bază care este în South Shetlands care au aeroport. În timpul sezonului mai sunt vapoare de mici dimensiuni care vin doar o dată pe lună, urcă doar o dată pe lună la Ushuaia pentru provizii. În rest, iau croaziere de 4-5 zile de la această stație care zice Frey Station. Sunt anumite proceduri pentru urgență pe care trebuie să le urmăm. Dacă nu avem posibilitatea să debarcăm pasagerul sau membru de echipaj în această bază, trebuie să plecăm full speed către Ushuaia. În general, la viteză maximă, în condiții bune meteorologice, cam o zi și 20 de ore până ajungem în Longsen. Să zic o zi jumătate. Presupun că n-ați avut genul ăsta de experiență. Nu pe vaporul ăsta. Am întâlnit în ultimele mele contracte, am avut doctori capabili să facă și operații. Explică-ne și nouă, te rugăm, cei cu atâtea monitoare, butoane, fiecare, cum funcționează? Adică vreau și eu să înțeleg sistemul, mecanismul din spate. Ok, în general par multe butoane ca la orice vapor, dar adică crescând cu asta, sunt de la vapor, sunt în general aceleași setări, aceleași butoane, doar că sunt așezate diferit. Par multe, dar nu sunt de fapt atât de multe. O să încep cu stabilizatoarele. Aici sunt stabilizatoarele. Avem două, câte unul în fiecare bord, lungi de aproximativ 5 metri și ele ne ajută să prevenim rolling-ul. Vaporul nu se mai înclină atât de mult. Aici este un sistem OLEX, să-i spune. Nu este oficial, dar ce face acest sistem, practic, înregistrează rutele pe unde am fost și tot ce se vede în background, să zic așa, și de la alte vapoare, îl putem folosi ca și referință. Aici sunt luminile de navigație, din acest panou se aprind luminile exterioare. Următoarele 3 monitoare sunt multifunctional display-uri. Putem folosi pe ele ECDIS, radar, care ECDIS este hartă electronică, radar, acest chest coning care ne arată momentul acesta de unde bate vântul, în ce direcție, ce adâncime avem sub vapor. Și ce adâncime avem? Acum e 22,4 metri. Tillerele standard pentru propulsie, avem două control bărpici propeller. De fapt, ce înseamnă asta? Ele se învârt continuu, într-o singură direcție și ce se schimbă doar pasul elicei. Aici sunt cârmele, toate acestea 1, 2 și 3 cu bow thruster-ul, toate sunt integrate în dynamic positioning, care este acesta de aici. Eu care credeam că o să am o poză aici, în pupitrul la cârma pasului de expediție. Acolo sus este un anemometru, în dreapta lui este girocompasul, sub girocompas este speed log, după care în dreapta sunt generatoarele, câți kilowați avem valabil și care este consumul instant. Dreapta iar este un GPS compas care este obligatoriu să-l avem pentru navele care operează în zone polare. În dreapta este iar un echo sounder, un GPS și un sonar.
Diferența dintre sonar și ecosounder, ecosounderul bate exact sub vapor. Acum, în partea din dreapta, monitorul din dreapta este un fars sonar, putem să vedem până la 500 de metri de jur împrejur, 360 de grade ce adâncime avem sub vapor. Astea sunt radarele, asta este cârma babord și în partea cealaltă cârma tribord. Roșu înseamnă că se duce către babord, verde către tribord. Ele operează, mai ales acum pentru că sunt în dynamic position, ele operează independent. Câte motoare are de fapt 4 generatoare care sunt diesel electric. Avem două propulsii care sunt conectate la două propulsii electrice și în funcție de necesități putem să pornim câtă putere avem nevoie în funcție de viteză, de consum. Viteza maximă este 15 noduri. Ce înseamnă asta, adică în kilometri? Undeva la 28 de km pe oră. 28? Da, undeva la 28. Mulțumim din suflet pentru că ne-ai primit și că... Da, nicio problemă. Și eu vă mulțumesc. Dacă mai avem curiozități, batem la ușă. Între timp am plecat spre Ushuaia și dacă vă întrebați ce facem noi, două zile pe mare. mare, asta facem. Avem televizor, bineînțeles cu foarte multe posturi internaționale, dar și multe filme de recuperat. Așadar, vizionare plăcută. Și gata, se încheie călătoria noastră. Este ultima seară. We have here a gentleman who is leaving tomorrow together with you. He's my staff captain George from Romania. He is a deputy captain. He's a kind of a second guy in command. So if I get sick, he takes over. He is flying home for a well-deserved vacation. So I wish you thank you for everything and wish you a safe trip home. Ia să vedem cât am Shall I noi. read it to you? Yes! Eggs. 5,200 pieces of eggs. 450 liters of milk. Rice. 180 kilos of rice. Flour. 300 kilos of flour. Meat. This is chicken, pork, beef, lamb. 980 kilograms of meat. Seafood, fish, and all the other seafood. 300 kilos, about 2,250 kilos of fruits and vegetables. About 220 bottles of wines and beers, almost 1,000 bottles or cans of beers. For the toilet papers you use 1,300 rolls of toilet paper during the trip. Ladies and gentlemen, the Ocean Albatross Hotel Team! Ultima cină pe vasul de expediție, cu nostalgie și cu nod în gât, dacă am început aventura asta așa foarte entuziasmați, plin de viață,
Acum suntem așa, poți să omorâți, că se termină. A trecut foarte repede, dar în același timp și greu, pentru că am trăit fiecare moment cu intensitate maximă. El ne-a servit vinul în fiecare seară și de nota 10 sunt oamenii aici, deci cel mai tare echipaj, cei mai profesioniști, cei mai amabili, zâmbitori, ospitalieri, toate superlativele din lume pentru George ei. că pleacă acasă. Da, ne bucurăm pentru George că merge de Crăciun acasă. Cheers, Salutăm bravo, noroc! Din viitor. Și mulțumim și lui, dar și capitanului că ne-au dus în siguranță în Antarctica și ne-au adus în Ushuaia și au luat decizii extraordinare. Am ocolit furtuna aici în pasajul Drake datorită deciziilor pe care ei le-au luat și îi felicităm. Sunt foarte profesioniști, niște oameni de nota 10. Știu ce fac ei acolo în pupitru, dar da, a fost o călătorie pe cinste, atât pot să spun. Noroc! Am uitat să filmăm prânzul, a fost deosebit, am primit sushi și am fost cea mai fericită. Dar în această seară începem cu acest starter, roșii cu ceapă și cu puțin busuioc. Iar Ion și-a luat o supă. Oricum, mâncarea este foarte bună, ce să spunem, nu există ceva care ne-a displăcut sau... Chiar dacă pe alocuri au fost influențe asiatice, eu ador mâncarea asiatică, adică a fost exact pe gustul meu. Am avut de la burgeri până la paste, până la tot felul de supe, legume, piure, friptură, ați văzut și voi. Adică în fiecare seară a fost un alt meniu și tot așa. Da, gata, trecem la treabă, că ne e foame, am dormit puțin la prânz. În zilele petrecute pe mare, ce facem? Internet. Fără internet. Sigur, mai participăm la prelegeri pentru că toate au fost extrem de interesante. Adică fiecare ghid de expediție este specialist pe ceva. De exemplu, astăzi s-a vorbit foarte mult despre impactul pe care îl are încălzirea globală, să spunem așa, sau omul asupra Antarcticii. Apoi s-a vorbit despre indigeni, despre canalul Beagle, specialiști în geologia Antarcticii, în fauna Antarcticii, bineînțeles, și așa mai departe. Pe lângă faptul că, da, ai pășit în Antarctica, ai văzut pinguinii, ai privit ghețarii de milioane de ani, dar în același timp ai un bagaj de cunoștințe foarte bogat cu care pleci de aici. Pentru asta, nota 10. Eu am primit mult mai mult decât mă așteptam în toată această călătorie. Adică, pentru mine a fost ceva incredibil. Update, un lucru pe care am uitat să-l precizez e faptul că m-am bronzat în Antarctica. Am uitat într-o zi să mă dau cu cremă solară atunci când am ieșit de pe vas și pur și simplu mi-am prăjit fața. Acum, uite puțin, îmi pică nasul. La fel ca pe moldoveanul. Soarele este foarte puternic în această parte a lumii și este important să te protejezi cu cremă de protecție solară. Am bronz de Antarctica, așa că mă pot lăuda cu asta, nu? La felul 2, Andreea și-a luat creveți cu orez, iar eu mi-am comandat friptură de vită cu cartofi. Ca de obicei, eu la desert îmi iau fructe, așa se prezintă în seara asta, iar Ion ciocolată și cred că ai macaron. Delicios! Da, așa a arătat fiecare cină din această expediție, cu asemenea feluri de mâncare și cu o super priveliște. De data asta vedem Argentina în stânga, pentru că ne-am îndepărtat destul de mult de ghețari. Am ajuns între timp pe canalul Beagle, ne-am mișcat foarte repede la întoarcere. Și stați așa că l-am întâlnit pe Wayan, care e din locul nostru preferat din lume, adică știți că pentru noi Bali este acasă și mi s-a părut fabulos să-l găsim aici pe vas și el să știe câteva cuvinte în română. Hai, Wayan! Hai! Ce pas, mă? Bine? Foarte bine! So, how did you learn Romanian? Because I work in the cruise ship people, it's a big cruise ship, Celebrity Cruise Line, so lots of Romanian there, so they teach me a little bit, Romanian. Ce pas, mă? Bine? Mulțumesc! Mulțumesc, yeah. Some bad words. No. No, I wasn't. We don't say bad words. No. Okay, thank you so much. Pleasure. Makasi. Yeah, welcome.
dimineața! Bună dimineața la Moș Ajun! De unde a început călătoria noastră în Antarctica, de acolo se încheie, adică din Ushuaia, din port. Este ora 7 dimineața, 7 și un sfert dimineața, iar noi am ajuns acum jumătate de oră. Da, și ne-a fost dată trezirea undeva la 5:30, am luat micul dejun. Acum urmează să coborâm de pe vas, ne cazăm, apropo, mai stăm câteva zile aici în Ushuaia, dar urmează, așa cum am obișnuit, noi aventuri pe cinste, cum nu vă așteptați. Schimbăm destinația, schimbăm continentul, putem spune. Am schimbat multe continente în ultimele zile, da, e foarte cald aici, mi se pare că am venit la vară, de la iarnă nu la se vară. compară cu nimic. Revenim cu concluziile despre această expediție în Antarctica imediat. Și dacă vă amintiți, în unul dintre vloguri am ajuns la o fostă bază de cercetare britanică, Port Lockroy se numește, de fapt denumirea e în franceză, dar vreau să vă spun că ei ne-au dat viză de Antarctica pe 10 decembrie 2023. Am ajuns la ei. A fost opțională, nu neapărat toată lumea a primit-o, doar cine a dorit. Așadar, da, avem viză și de Antarctica. Bye bye Ocean Albatros. Ne vedem data viitoare. Și am ajuns la destinație. Am lăsat bagajele aici până mai târziu puțin, când vom face check-in-ul la noua cazare. Tocmai am aflat că gecile albastre pe care le-am primit noi pe durata călătoriei sunt ale noastre, adică le putem păstra amintire, doar că noi n-am știut, le-am uitat în cameră și norocul nostru e că avem un român la bord, și anume pe George, și ne salvează el, ni le aduce puțin mai târziu. Yay! Da, o să ne vedeți în următoarea perioadă în aceleași geci. O să purtăm gegile în următoarea călătorie, ducem Antarctica în următoarea destinație. Am revenit cu picioarele pe pământ, pe continentul sud-american. În Ushuaia mai exact. Ne-a luat câteva zile să filmăm această încheiere de vlog, acest fragment de fapt, pentru că ne-am odihnit. A fost solicitantă Antarctica din toate punctele de vedere. Și am avut nevoie de timp ca să tragem câteva concluzii reale, să fim noi convinși că așa a fost de fapt în această aventură. Să ne trezim la realitate că de fapt chiar am fost în Antarctica. Să știți că am revenit în Ushuaia și eram ceva de genul: noi chiar am fost în Antarctica. Am visat. N-a fost un vis, da? Deci chiar am trăit asta pe bune. Pentru că ni se părea că totul a trecut foarte repede. Și atunci, da, am avut nevoie să conștientizăm puțin toată această experiență. Eu chiar nu știu ce să mai zic. A fost experiența vieții mele, dincolo de înotatul, snorkelingul în Marea Barieră de Corali. Ce am trăit acolo, ce trăiești de fapt acolo, emoțiile sunt unice, imaginile pe care le vezi, te simți ca într-un film, ca într-un documentar de pe National Geographic. Da, ați văzut și voi imaginile. La un ecran imens, la un film, nu știu, deci e foarte, foarte frumos și nu, chiar pe alocuri cred că am subestimat toată această experiență. A fost mai mult decât am visat, mai mult decât ne-am așteptat și decât am proiectat noi. Da, chiar dacă pare totul comercial, nu e. Mai mult de atât nu ai ce să faci acolo, ați văzut și voi. Nu, degeaba să zicem că ai merge într-o expediție în interiorul continentului, pentru că nu o să vezi mare lucru, ci doar ghețari, zăpadă și așa mai departe. Dar aici te duc în punctele esențiale, la pinguini, ghețari, peisaje, ați văzut și voi în imagini. De precizat e că sunt mai multe itinerarii, adică fiecare expediție are propriul itinerariu. Noi l-am ales pe cel de 10 zile care ne-a dus în South Shetland, se numește zona insulelor pe care le-am văzut, și pe continent, pe Antarctic Peninsula. Sunt expediții care te duc în alte locuri, care te duc mai mult pe Antarctic Peninsula și mai puțin pe insule. Dar la noi a contat foarte mult prețul. Sunt zile în care nu poți merge la pinguini pentru că nu e prielnică vremea, vântul e prea puternic, valurile, curenții. Noi am avut o excursie care s-a anulat, adică ne-am dus acolo, ne-am îmbrăcat frumos, cât pe ce să ne urcăm în Zodiac, și ne-au anunțat că de fapt curenții sunt mult prea puternici și s-a anulat. Deci am ratat, cred că, o vizită la pinguini, nu? Da, pinguinii nu au fost o problemă în Antarctica. Îi vezi peste tot, inclusiv când te deplasezi de la un punct la altul în jurul vasului de expediție, înotând, pentru că sunt foarte curioși. Și de multe ori, adică de cele mai multe ori n-am reușit să-i surprindem pentru că n-aveam cum, n-aveam nici camerele, dar din pat îi vedeam cum sar în apă. Fabuloase ființe. Și acum să vă spunem ce nu ne-a plăcut.
Nu știu ce nu mi-a plăcut, mi-a plăcut totul. A fost prea scurtă. Da, corect. Știu ce nu mi-a plăcut, și anume traversarea pasajului Drake, pentru că a fost un pic cu turbulențe, neplăcută, să zic așa, pe alocuri, dar noroc că am luat pastile. Mulți dintre voi m-ați întrebat ce pastile am luat. Nu știu să vă spun, pentru că le-am cumpărat de la o farmacie din Ushuaia. M-am dus la farmacie și am cerut așa ceva. Erau și plasturi pe care puteai să ți pui, dar din păcate nu mai erau disponibili și mi-au dat ei de acolo ceva. Bine, și a funcționat. Bine, am avut noroc pe pasajul Drake și de George, nu? Că a fost la comandă și a făcut valurile mai mici. Că tot vorbim noi despre expediție croazieră. Am tot explicat ce înseamnă expediția. Faptul că, da, nu am clasificat-o noi, cei care mergem într-o astfel de aventură, ci așa este clasificată ea probabil de specialiști, nu știu. De autorități. Nu știm. Expediția presupune să mergi în Antarctica și chiar să pui piciorul în Antarctica, să participi la acele prelegeri care, unele v-am spus, sunt obligatorii, să fii informat, adică nu ești într-o vacanță, ești tot timpul cu niște specialiști lângă tine, care îți împărtășesc din experiența lor. Există și croaziere care te duc în Antarctica, vase de 5.000, 7.000 de pasageri clasice, dar atenție, nu cobori. Vezi Antarctica din barcă cu binoclul, nu știu, habar n-am cum. Da, cam asta, te duc până la intrarea în peninsulă și te uiți probabil la ghețari și la pinguini de la distanță. Cum spui și tu, cu binoclul de pe punte. Excitat, că nu vezi mare lucru, pentru că vasele acestea mari nu au cum să se apropie de țări. E și apa foarte mică și apoi nu ai autorizație. Deci da, există expediție și există croazieră. Și sigur că nu am fost noi într-o cercetare științifică, nu am fost parte dintr-o cercetare, dar așa este ea clasificată, nu știm de cine, nu știm care sunt bazele, cert e că nu este o vacanță, este o, să spunem, o sesiune de informare despre Antarctica. Da, educare până la urmă. Deci da, există și varianta aceasta a croazierei, care cred eu că este și mai ieftină decât o expediție, pentru că nu ai ghizi care să te ducă în anumite puncte, nu ai reguli, nu ai zodiacul care te duce pe țări, corect, nu ai nimic, efectiv. Și atunci... Oricum nu am văzut niciun vas mare în timpul în care am ajuns noi acolo, dar cu siguranță există, așa am auzit cel puțin. Da, deci asta este diferența, pe scurt, între expediție și croazieră, că dacă intrăm în detaliu, nu mai terminăm până mâine dimineață. Nu avem ce spune negativ, mai ales că noi am și plătit un preț modic. Repetăm, prețul acestei expediții este pe site-ul companiei de $13.000 de persoană pentru camera pe care am plătit-o noi. Adică 26.000 ar fi trebuit să plătim la prețul inițial întreg, plus ce am mai cheltuit noi pe vas. Da, cheltuielile pe care le-am mai avut noi față de cei $4.000 pe care i-am plătit de persoană la început. $790 americani a fost campingul în Antarctica, kayakingul l-am ratat, dar era și el vreo 300 de persoană și câteva cumpărături pe care le-am mai făcut. Rucsacul, au fost $500, da. Tot ce am cumpărat noi de pe vas. Maxim, da. Și bacșișul pe care... Bacșișul, bravo. Da, nu este obligatoriu, dar îți spun că... Îți recomandă... Îți iau automat de pe card dacă nu specifici acest lucru, că nu vrei să lași bacșiș, te duci la recepție și spui eu nu vreau să las bacșiș și atunci îți anulează asta pentru echipaj tranzacția. Sau pentru cei care fac curățenie, cei de la bar, cei care te servesc la restaurant, bucătari și așa mai departe. Probabil în afară de cei din conducere. $14 de persoană pe zi, adică $140 pentru tot acest sejur, adică pentru noi $280. Poți micșora suma dacă vrei. Te duci și spui că vrei să lași de fapt doar $10 pe zi sau $5 și așa mai departe. Pe scurt, asta e, nu știm ce am putea spune în completarea experiențelor pe care deja le-am trăit și le-ați văzut aici pe YouTube. A fost magic, a fost un vis din care ne trezim treptat. Încă nu ne-am trezit cu totul, dar da, rămâne cea mai frumoasă și intensă și complexă experiență din viața noastră. Acum mai căutăm experiențe, cel puțin care să egaleze Antarctica, dar nu știm dacă o să reușim. Rămâneți pe canal pentru că urmează noi și noi surprize. Apropo, abonați-vă la canalul nostru dacă nu ați făcut-o deja, apăsați acolo clopoțelul inclusiv. Este gratis să vă abonați la canal, se plătește doar calitatea de membru. Ne facem și noi bagajele acum, urmează să zburăm către Buenos Aires, din Buenos Aires către Sao Paulo, Brazilia și apoi către o destinație surpriză. Dar cine ne urmărește pe Instagram deja a văzut în avans unde ne aflăm noi.
în mare, aș spune, pentru că de fapt nu e destinația finală. Oricum, va fi un Crăciun inedit, frumos, special și diferit față de Ultimele celelalte. sărbători, da, din ultimii ani. Da, din ultimii 5 ani. Vă mulțumim din suflet pentru toate reacțiile, mesajele, comentariile pe care ni le-ați oferit în urma vlogurilor postate din Antarctica. Ne bucurăm că am putut împărtăși cu voi bucuria asta și ne bucurăm că v-au plăcut și că ați rezonat și că ați fost uimiți la fel ca și noi. Da, nu uitați, sunteți fabuloși. V-am pupat!